Zega, and now we would like to give the floor to the Romanian Prime Minister, Mr. Victor Ponta. În primul rând vreau să vă spun bine ați venit. Mă bucur că găzduim acest eveniment la sediul guvernului. First of all, I would like to welcome you to this event and to tell you that I'm very happy to have this event here at the headquarters of the Romanian government. Data viitoare promit să avem și scaune ca să fie ceremonia mai ușoară pentru noi toți. Next time I promise I will provide you with some chairs in order for you to be able to better resist this ceremony. Dar eu o să vă spun doar două lucruri, foarte scurt. I would like now to just tell you some words very briefly. În primul rând că mă bucur că Bucureștiul găzduiește acest oficiu al Consiliului Europei de combatere a criminalității informatice. First of all, I would like to tell you that I'm very happy to have Bucharest as the host of this office of the Council of Europe dedicated to fighting cybercrime. Și mulțumesc secretarului general domnul Lagland pentru faptul că a ales Bucureștiul din multe oferte care au existat. And I would also like to thank to the Secretary General of the Council of Europe for having chosen Bucharest out of the numerous other capitals which had been available. Domnul viceprim-ministru Oprea și ceilalți reprezentanți ai instituțiilor românești au muncit pentru ca decizia pe care noi am luat-o să fie transformată în realitate. Our Vice Prime Minister and the rest of our government and our public institutions have joined efforts in making this decision possible, in helping this project become reality here in Bucharest. Și vreau să asigur că din partea guvernului, dar și al celorlalte instituții ale statului român va exista tot sprijinul pentru ca activitatea oficiului să desfășoare în condiții excelente. And I would also like to tell you that the Romanian government and all the other state authorities will always grant their full support to your activity within the office. În al doilea rând, mă bucur că din ce în ce mai multă atenție este acordată combaterii unui tip de infracțiuni, criminalitatea informatică, care ne privește pe toți. Secondly, I would like to say that I'm very pleased to see that more and more attention is dedicated to a type of crime which, as you can see, impacts on us all, cybercrime. Trăim într-o lume în care criminalitatea informatică poate afecta orice ne închipuim și ce nu ne închipuim. We live in a world in which cybercrime can affect everything what is moving around, so to say. Poate fi afectată rețeaua de energie electrică care alimentează guvernul, comunicarea de date a televiziunilor sau programul avioanelor cu care invitații noștri vin la București. It can impact on the energy supply of the Romanian government, why not? It can impact on the television systems and aircraft companies which bring our guests to Bucharest. Mai direct, viața noastră de zi cu zi este imposibil de imaginat astăzi fără transmisie de date și fără baze de date. Our everyday life cannot be imagined today without data transmission and databases. Asta înseamnă că și pericolul este foarte mare. Which makes the danger very considerable. Și cred că războaiele din zilele noastre o să fie mai puțin războaie cu armament clasic. And I think that wars of today will not be necessarily classical wars with classical weapons. Așa încât decizia României și a țărilor care fac parte din Consiliul Europei de a acorda atenție combaterii criminalității informatice
Este o decizie extrem de necesară pe care o salut. In this context, I would like to say that this decision of Romania and of all countries which are member states to the Council of Europe, the decision to grant attention to this type of crime is very important and I cannot but support it. În urmă cu 15 ani, ca procuror am întocmit prima trimitere în judecată și am obținut prima condamnare pentru o persoană care a comis o crimă cibernetică, o infracțiune cu caracter cibernetic. 15 years ago, when I was a prosecutor, I had the first indictment and the first sentence issued by a court in a case of cybercrime. Unii spun că mai bine rămâneam procuror. Some people say I should have better stayed a prosecutor. Ceea ce mă bucură este faptul că România a progresat enorm în ceea ce privește legislația, dar și instituțiile de aplicare a legii în acest sens. What makes me very happy is to see that Romania has made tremendous progress in terms of law enforcement and establishing the institutions necessary for law enforcement. În urmă cu 15 ani eram cunoscuți în America și în Europa ca țara care crește cei mai mulți hackeri și cei mai mulți tineri care încalcă legea. 15 years ago, we were renowned in the United States of America and all over Europe as being the country which gives birth to the most hackers and offenders. Acum suntem cunoscuți ca o țară care are instituții publice și specialiști în combaterea criminalității informatice și cred că schimbarea este esențială. Nowadays, we are well known as being a country with solid public institutions and well-experienced experts, specialists in the field of fighting cybercrime, and I think this is of utmost importance. Pentru asigurarea securității naționale, a domniei legii în România și a îndeplinirii obligațiilor noastre ca membri ai Consiliului Europei, ai Uniunii Europene, ai NATO, o infrastructură de combatere a infracționalității informatice este extrem de necesară și va avea din partea guvernului tot sprijinul. We are now a country in which national security is very important, a country which is based on the rule of law and which aims at fulfilling the obligations which it undertook, be it in relation with the Council of Europe, the European Union, or NATO. Having this infrastructure dedicated to fighting cybercrime has been extremely necessary. Vă felicit pe toți cei care ați făcut posibilă realizarea acestui proiect și vă urez mult succes. I would like to congratulate all of you who made this project possible and I would like to wish you the best success. Thank you. Vă mulțumim, domnule prim-ministru. Thank you, Mr. Prime Minister. Domnule prim-ministru, domnule vice-prim-ministru pentru securitate.